Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Wow, pentru tine, ia să vedem. A început deja citirea în forță. Avem așa, luna, da? Și faetonul, o legătură cu zodia pești. Dar văd aici foarte multă furie a cuiva, da? Foarte multă confuzie, cineva care nu știe unde merge, cineva care nu știe pe unde calcă. Poate să fie vorba și despre o confuzie aici privind viitorul tău, poate să fie vorba despre o confuzie privind oamenii din jur. De asemenea, cu luna aici, bineînțeles, poate să reprezinte și o persoană care are probleme, fie emoționale, fie de altă natură. Tot cu luna, bineînțeles, putem să discutăm și despre o persoană foarte intuitivă care poate să apară în calea ta, însă văd eu că e și o perioadă ușor agitată în care ți se cere să-ți găsești o cumpătare, să-ți găsești un echilibru între minte și inimă. Da? Și pentru că, uite, lucrurile nu sunt foarte stabile, da? Ai foarte mult întuneric, nu se văd anumite lucruri. Dar mai văd, bineînțeles, și o persoană oarecum temătoare care vrea să se îndrepte către tine. Pentru tine avem 10 de bâte. E o perioadă în care ai foarte multe lucruri pe cap. E o perioadă foarte aglomerată pentru tine. De asemenea, ce mai văd aici e că ți se cere să te organizezi foarte bine, să vezi exact care îți sunt prioritățile. Tot 10 de bâte poate să reprezinte și pe cineva care are multe responsabilități pe cap, poate să reprezinte și o persoană care duce ceva greu în spate pentru tine. Însă, următorul mesaj, uite, e turnul, aoleu, da, e clar aici că e vorba de o răbufnire, fie a ta, fie a unei persoane din jur. De asemenea, putem să discutăm aici și despre o rupere foarte bruscă care se petrece. E o rupere bruscă, nu știu, care poate să țină de o povară pe care o aveai în spate și deodată se duce. Sau, pentru alții dintre voi, putem să discutăm și despre faptul că puteți să aveți parte aici de o veste fulger. E o veste fulger care poate să țină de un prieten, poate să țină de dragoste, dar clar că e și cineva care explodează, da? Se împiedică, nu mai poate, duce prea multe în spate. Ia să vedem noi, să clarificăm puțin 10 de bâte. Și avem așa, 5 de spade, cavalerul de monede. Da. Aici ce văd eu, uite, e o persoană care își urmărește interesul. Poate să fie vorba și despre o persoană care se mișcă foarte greu, e o persoană care are nevoie de stabilitate, e o persoană care are nevoie de o siguranță foarte mare, însă ce mai văd eu poate să fie vorba și despre cineva care pur și simplu simte ca o presiune care durează aici de foarte mult timp. Da? Poate unii sunteți puțin stresați pentru că sunteți în criză de timp, poate să fie și asta. Hai să vedem turnul. Turnul a ieșit soarele. Soarele și regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai avem aici zodia Leu, da? Aici turnul ăsta are legătură cu un bărbat care e ușor viclean, este o persoană care are foarte multe idei, este vorba despre o persoană care are multe planuri, multe strategii, e cineva care știe foarte bine încotro se îndreaptă, cineva care știe foarte bine ce își dorește. Avem 9 de cupe, 8 de cupe și 7 de spade. Poate cineva care își schimbă așa atitudinea la 180 de grade. Mai vreau un mesaj. Avem arcana majoră, moartea, o conexiune cu un scorpion. Tot pentru tine aici este vorba despre o transformare puternică, despre o schimbare puternică care se produce. Poate chiar omul acesta, nu știu, renunță deodată la ceva sau pentru unii poate să fie vorba despre o schimbare mare în relația de cuplu, poate chiar schimbarea atitudinii acestei persoane. Hai să vedem în continuare și avem așa, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce mai văd aici pentru tine are legătură cu
un coleg, da, sau o persoană apropiată, foarte sensibilă din fire, e vorba de un personaj foarte răbdător, un om care vindecă prin cuvinte. Regele ăsta de cupe poate să vorbească și despre o perioadă în care e ca și cum nu mai ai emoții la muncă, sau o perioadă în care ești deja stăpân pe tine, știi foarte bine ce faci. Apoi avem asul de cupe, frumos, deci o veste de pace, de liniște pe care o primești. Pentru unii poate să fie și un răspuns pozitiv, fie pe sfera financiară, fie un răspuns pozitiv în general pe partea aceasta profesională. Hai să vedem regele de cupe ce spune. Cinci de monede, optul de cupe. Cineva care are o problemă medicală. Da? Cineva care are o problemă medicală. Sau poate să fie vorba și despre o persoană care începe să fie mult mai prezentă. Poate în viața ta, poate în munca ta de zi cu zi. Este clar aici cineva care reușește poate să rezolve o anumită problemă pe care o are, fie de sănătate, fie este o problemă legată de ideea de a sta în spate. Uite, avem regina de monede, deci este vorba despre o persoană care îngrijește, o persoană care ajută. Hai să vedem asul de cupe ce spune. 4 de spade. Uite, o vestă care ți aduce liniște, care ți aduce pacea. Unii poate vă gândiți aici să plecați într-o vacanță, alții poate vă gândiți să vă apropiați mai mult de cineva. Trei de cupe. Da? Avem aici o bucurie mică. O bucurie, o realizare. Tot treiul de cupe poate să reprezinte și un nou început. E ca și cum sărbătorește aici ceva frumos pentru sufletul tău. Uite, e o veste care vine pe zona aceasta de online. Mai vreau un mesaj. Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Uite, aici poate avea legătură și cu cineva care ia pauză, da? Cineva care simte nevoia de odihnă, cineva care începe să vadă lucrurile dintr-o altă perspectivă. E ca și cum aici s-a întâmplat ceva care nu ți-a plăcut și reușești să faci din acel ceva, cumva încerci să reușești să întorci acel ceva în favoarea ta. Știți că era o vorbă, când viața îți dă lămâi, tu faci limonadă. Cam așa e și aici, din ce văd eu. Surpriza, wow, surpriza e 9 de monede, nebunul. Ok, o nouă sursă de venit sau poate avea legătură și cu o încredere mai mare pe care o ai în tine. Aici este vorba despre un nou început, aici este vorba despre o nouă etapă. De asemenea, tot aici, bineînțeles, este vorba despre o nouă persoană, da, care poate să apară. Dar și o nouă sursă de venit sau o nouă idee care îți vine. Ia să vedem, 9 de monede. Avem 3 de spade și roata destinului. Aici poate avea legătură și cu o dezamăgire pe care tu o ai sau pe care ai avut-o și care, uite, e ca și cum se întoarce în favoarea ta această situație. De asemenea, are legătură toată povestea aceasta și cu o schimbare de destin. Tu ți-ai programat ceva și când colo ajungi în altă direcție. Mai vreau un mesaj. Împăratul, o legătură cu zodia Berbec. Împăratul, bineînțeles, aici poate avea legătură și cu un bărbat. Da? Un bărbat care, nu știu, fie îți cere ceva, fie este vorba despre un șef sau despre o persoană suspusă, o persoană cu autoritate în general asupra ta, care are o legătură, da? Cu acești bani, cu acest cadou, cu această propunere. Hai să vedem nebunul ce spune. Regele de monede, asul de spade, o legătură, uite, cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn.
Deci este clar aici vorba despre o nouă persoană care apare în viața ta sau poate să fie vorba despre o nouă etapă care se pornește în viața ta, iar pentru alții dintre voi, bineînțeles, poate avea legătură toată această situație și cu o veste, poate o veste din punct de vedere profesional sau poate o invitație. Pentru unii simt că totuși e vorba de cineva nou, de ceva nou. Avem 4 de bâte, cavalerul de spade și 7 de monede. Uite, e o bucurie aici, da? E o bucurie pentru tine, poate, bineînțeles, pentru unii avea legătură și cu cineva care, uite, a obosit aici într-o așteptare și acționează într-un mod mai impulsiv, mai dur, mai acid. Asul de cupe îndrăgostiții. Pentru unii, cred eu că are legătură și cu dragostea. Da? Pentru că, uite, și în plan personal, da, mi-a apărut acest rege de spade care, știu eu, reacționează într-un mod dur. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Și avem focuri de artificii, celebritate, prosperitate, patriotism. Poate să fie surpriza legată fie de un eveniment important din viața ta, fie surpriza poate avea legătură cu o reacție înflăcărată a cuiva. Și avem lumânări, lumină, dorință, vindecare și apoi avem fertilitate, resurse. Poate să fie vorba despre o reinventare a ta sau poate să fie vorba despre o propunere, da? O propunere extraordinar de frumoasă pe care o primești și uite, avem aici mașina, da? Călătorie, schimbare. Da? Cineva, uite, care îți propune, da, o protecție sau cineva care te invită undeva. E un bărbat aici cu foarte multă speranță, cineva care are o viziune diferită. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa. Un șarm irezistibil, da? Avem iubire, da? Cineva care se simte vrăjit, da? O soluție a iubirii, avem aici o poțiune magică. Cineva care, nu știu, se simte foarte atras. Apoi avem nostalgic, a te împăca cu fostul, a trăi în trecut, a fi bântuit de amintiri. Aici, atenție, dragilor, cu trecutul, aici poate ar trebui să faceți pace cu trecutul. Cumva, oracolul spune să lăsați cumva lucrurile în trecut sau să lăsați persoana aceasta care trăiește în trecut să rămână acolo, da? Să nu vă tragă și pe voi, că nu de alta, da, vă poate strica starea de spirit. Apoi avem ascensiune. Cineva care rezolvă ceva din trecut, o relație spirituală. Mai avem aici. Interesant. Da. Deci, pentru unii dintre voi, simt eu aici să vă transmit, că are legătură cu faptul că reușiți să depășiți o situație din trecut sau ceva ce v-a supărat, ceva ce încă vă supără, e ca și cum vă ajută să creșteți. V-am zis, e ca și cum când viața îți dă lămâi, faci limonadă. Însă, uite, la bază avem un admirator secret, cineva ascuns, este interesat de tine, cineva care își arată intențiile. Posibil pentru unii să fie și cineva care tot se gândește la tine. Ok, hai să vedem acum ce zice acest oracol. Cupidon este prin preajma arcului Cupidon. A avea încredere, iubirea vine, o invitație surpriză sau o întâlnire. Deci pentru cei mai mulți dintre voi este clar că iubirea are legătură
cu această surpriză care vi se pregătește. Și din nou avem iubire, iubire necondiționată, pasiune. Frumos. Mai iau un mesaj, să vedem ce e cu acest Cupidon. Ceasul, cineva care are nevoie de timp, ciclu, da? Deci ceva ce se închide, timpul pentru vindecare. Da? Poate e cineva care zice, domnule, gata, a venit timpul să mă vindec, a venit timpul să stau liniștit, a venit timpul să stau la locul meu. Și avem și o inimă frântă, cineva care este rănit în profunzime, o persoană supărată, despărțire, poate, repet, pentru unii să fie și cineva din trecut care revine, da? Dar pentru alții poate să fie și o persoană nouă, poate un prieten nou, un vecin nou, un coleg nou, care poate avea niște probleme încă în plan personal sau încă nu s-a desprins de trecut. Însă tot văd aici, uite, un apel de dragoste, un mesaj. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem sfârșitul iernii, numărul 16, regenerare, renaștere și energia pozitivă care vine către tine. Deci eu așa simt că voi aici ați trecut printr-o iarnă a sufletului, adică printr-o perioadă în care poate v-ați simțit izolați, poate v-ați simțit singuri, poate nu ați înțeles foarte mult cum stau lucrurile. Și se pare că acest aspect se termină, da? Deci e sfârșitul iernii. Avem gardianul interior, da? Avem sanctuarul interior, deci aici e și despre sufletul tău. Și apoi avem flacăra copacului, începutul în legătură cu ceva nou, da? Deci e ceva nou aici care se petrece, asta e clar. Hai să vedem și tarotul meu ce zice așa în încheiere, ce trebuie să știți. Și avem așa, scrisoare, o curiozitate plăcută și surpriză. Da. O veste, uite, care apare, cineva care e foarte curios, cineva care vrea să știe ce faci, unde ești, ce-i cu tine. Deci e clar aici vorba despre un personaj foarte energic, să zic așa. Ce mai văd aici e și o persoană ușor geloasă din fire. Fie pe bucuria ta, fie pe sufletul tău. Și uite, e ceva ce tu vrei să închizi și vei reuși. Pentru unii are legătură cu fie un bărbat matur, fie vorba de o companie, fie vorba de o persoană care are mai multă cunoaștere. Da? Bun, hai să vedem în încheiere un mesaj din acest oracol. Mai vreau două mesaje, că am mai luat la început. Și avem așa, cuplu, relație, conexiune, încredere. Iar apoi avem îndrăgostiții, pasiune, eros, iubire. Și, dragilor, eu cred că surpriza aici are legătură cu dragoste. Da? Asta e foarte, foarte interesant. Și mai avem o pălărie, prestigiu, autoritate și sănătate. Pentru unii e posibil, știu eu, să faceți ceva ce iubiți și în legătură cu acel proiect sau în legătură cu acea activitate să aveți parte de o realizare, de o propunere, fie, atenție, pentru alții dintre voi, poate avea legătură toată situația aceasta și cu dragoste. Da? Fie se oficializează o relație, fie apare cineva care e undeva suspus din punctul tău de vedere. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.